anul 2026 pentru zodia Fecioară. Dacă vei înțelege greșit unele realități ale vieții, în prima jumătate a lunii ianuarie nu vei reuși să te distrezi și să te simți bine în nicio împrejurare. Pe de altă parte, tenacitatea și puternica ta vitalitate te vor ajuta în a doua jumătate a lunii ianuarie să obții documente sau aprobări oficiale de care ai mare nevoie și vei reuși chiar să remediezi defecțiunea unui mijloc de transport. Capacitatea ta de a rezista la stres și efort îți va aduce în cursul lunii februarie o realizare notabilă într-un important capitol de viață pentru evoluția ta. Totodată, datorită abilităților tale de comunicator, aproape toată luna te vei simți foarte bine dacă vei merge la distracții sau într-o excursie. Totuși, în a doua parte a lunii februarie, tendința ta de a nu ține cont de anumite recomandări primite în trecut va produce o problemă de sănătate. Datorită atitudinii tale prea autoritare și egoiste, în prima jumătate a lunii martie, câștigurile obținute din munca și efortul tău personal vor înregistra o scădere. Cu toate acestea, dorința ta de echilibru și armonie va atrage simpatia și respectul celor din jurul tău și aceștia te vor susține toată luna în tot ce vei face. În același timp, datorită clarității tale mentale, pe parcursul întregii luni martie te vei bucura de conjuncturi avantajoase, răsplată pentru faptele bune din trecutul tău. În primele 20 de zile ale lunii aprilie, datorită unor frustrări pe care nu le exteriorizezi, vei avea o problemă de sănătate. Totuși, printr-o atitudine diplomatică, vei reuși în ultimele 10 zile ale lunii să rezolvi prin doctori această problemă. În plus, în primele 10 zile ale lunii aprilie, abilitățile tale de negociere te vor ajuta să pleci într-un voiaj de plăcere sau să mergi la o petrecere. În schimb, în ultimele 20 de zile ale lunii, aceste distracții pot fi compromise din cauza imposibilității de a comunica sau de a te deplasa. Dincolo de asta, atitudinea ta plină de entuziasm îi va face pe cei din jurul tău în ultima jumătate a lunii aprilie să aibă numai cuvinte de laudă și apreciere la adresa ta. Folosind din plin capacitatea diplomatică de a-i ghida pe alții, în prima jumătate a lunii mai vei reuși cu ajutor de specialitate să rezolvi o problemă de sănătate. Totodată, în aceeași perioadă vei avea ocazia să ajuți pe cineva aflat într-o situație dificilă și o vei face mobilizându-i pe cei din jurul tău să contribuie la ajutorare. În plus, spiritul tău plin de inițiativă te va ajuta în a doua jumătate a lunii mai să recuperezi datorii financiare mai vechi sau despăgubiri. În primele 3 săptămâni ale lunii iunie, îți vei concentra toată energia să pleci într-o deplasare turistică sau să mergi la o mare petrecere și totul se va desfășura conform planificării. În schimb, în ultima săptămână a lunii, din cauza unor decizii pripite, distracțiile vor fi total compromise. În altă ordine de idei, modul corect în care analizezi anumite situații îți va aduce toată luna realizări pentru familie și cămin. În luna iulie, sectorul comunicării și al deplasărilor scurte va fi afectat și vei avea probleme cu mijloacele de deplasare și cele de comunicare. Totodată, sunt posibile erori în documente sau în lucrul cu conturile și cardurile bancare din cauza grabei și neatenției. În plus, în prima săptămână a lunii iulie, modul clar în care reușești să comunici te va ajuta să obții o soluție corectă pentru rezolvarea unei probleme de sănătate. Atitudinea ta necooperantă din prima jumătate a lunii august îți va aduce scăderea veniturilor provenite din munca și efortul tău personal. În plus, în partea a doua a lunii, dialogurile negândite sau neinspirate îți vor aduce un eșec într-un anumit domeniu. Totuși, spiritul tău creativ te va mobiliza în prima jumătate a lunii august, să pleci într-un voiaj de plăcere sau să mergi la petreceri. Dorința ta de a evolua îți va aduce în prima jumătate a lunii septembrie mai mulți colaboratori dornici să te sprijine. În schimb, în ultimele 20 de zile ale lunii, predispozițiile către neînțelegeri vor declanșa conjuncturi nefavorabile datorate karmei tale negative. Cu toate acestea, în a doua parte a lunii, prin modul inteligent în care te adaptezi la realitățile vieții, vei declanșa conjuncturi de viață benefice. Totodată, în prima jumătate a lunii, atitudinea ta diplomatică va aduce o creștere a veniturilor rezultate din munca ta. Chiar și așa, pe tot parcursul lunii septembrie vei fi predispus să ai probleme de sănătate, mai ales dacă vei avea un comportament imprudent și îți vei asuma riscuri inutile. În prima parte a lunii octombrie, atitudinea ta prea sigură pe tine îți va produce probleme în comunicarea cu cei din jurul tău.
Dincolo de asta, în prima jumătate a lunii vei avea relații armonioase cu colegii de muncă și vei obține din nou rezultate bune în activitatea profesională. Totuși, în a doua parte a lunii, datorită unei atitudini imprudente și neglijente, vei avea predispoziția de a face rău cuiva din jurul tău, iar în viitor vei plăti pentru acest lucru. Pe tot parcursul lunii noiembrie vei avea o atitudine irascibilă fără motiv și partenerul de viață se va depărta de tine. În plus, în prima parte a lunii, comportamentul tău respingător la părerile altora nu îți va aduce decât eșecuri. În schimb, în ultima jumătate a lunii, partenerul de viață va fi alături de tine și te va susține, asta dacă vei fi cooperant și comunicativ. În prima jumătate a lunii decembrie, dacă vei avea o poziție corectă față de confortul vieții de zi cu zi, vei beneficia de mai multe momente favorabile, totul în contul karmei tale pozitive. În rest, influența astrală echilibrată între pozitiv și negativ va asigura un final de an liniștit, aproape în toate privințele. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui.